Bun găsit la o nouă analiză! Astăzi disecăm un subiect absolut fascinant și, sincer, super util pentru toți cei pasionați de plante. Vorbim despre apa de ploaie. Toată lumea o laudă, nu-i așa? E văzută ca un fel de miracol natural pentru grădini. Dar, și e un dar uriaș aici, o simplă greșeală de colectare poate efectiv să distrugă rădăcinile plantelor. Uite cum un lucru atât de bun se poate transforma într-un dezastru. Așadar, haideți să intrăm direct în subiect. De ce pe pământ o resursă naturală atât de pură și prețioasă ar ajunge să ne îmbolnăvească plantele? Ei bine, adevărul e că ploaia pur și simplu nu e automat sigură dacă o gestionăm greșit în drumul ei spre ghiveci. Există câteva capcane complet invizibile despre care chiar trebuie să vorbim. Pentru a înțelege exact ce se întâmplă, avem 5 puncte pe ordinea de zi. 1. Adevărul despre apa de ploaie. 2. Traseul apei și impuritățile. 3. Greșeala apei stătute. 4. De ce rădăcinile au nevoie de aer. Și 5. Câteva reguli de aur pentru o colectare corectă. Să-i dăm drumul! Începem cu prima parte, adevărul despre apa de ploaie. Pentru început să punem bazele. De ce suntem cu toții de acord că apa naturală e, în esență, mană cerească pentru plante? Secretul stă într-un concept simplu: apa moale. Pe scurt, apa care pică direct din nori are foarte puține săruri dizolvate și un pH absolut ideal. Gândiți-vă la diferența uriașă față de apa dură de la robinet, plină de clor și calcari. Datorită acestei purități chimice, plantele mai sensibile pur și simplu o adoră. Vorbim despre orhidee, acele ferigi luxuriante pe care le iubim și chiar fascinantele plante carnivore. Pentru ele e aur curat. Cel mai mare avantaj al acestei ape moi previne acea acumulare oribilă de săruri albe care se formează pe pământul din ghivece. Știți despre ce vorbesc, crusta aia inestetică. Dar, și aici intervine marele pivot al discuției noastre de azi, nu toată apa pe care o strângem noi în butoi rămâne la fel de pură precum cea care abia a picat din nori, nici pe departe. Și asta ne duce la secțiunea a doua, traseul apei și impuritățile. Haideți să avansăm și să vedem cum escaladează lucrurile odată ce ploaia atinge acoperișurile noastre. Contrastul este de-a dreptul uriaș între picătura pură din nori și realitatea murdară a apei scurse de pe casă. Să ne imaginăm acoperișul ca pe o pâlnie gigantică, o pâlnie care stă expusă zilnic în praf, soare și vânt. Ei bine, când începe să plouă, apa aia de cristal devine instantaneu un vehicul pentru absolut tot ce s-a adunat pe acea suprafață. Mai ales după o perioadă de secetă, ploaia vine și ne face un serviciu de curățenie a acoperișului complet gratuit. Acel prim flux de ploaie spală absolut tot. Ia cu el praful gros, frunzele uscate, da, și excrementele de păsări, ba chiar și bucățele microscopice din materialul acoperișului. Dacă lăsăm butoiul deschis larg exact la începutul ploii, tot această mizerie ajunge direct în rezerva noastră prețioasă pentru flori. Însă, resturile pe care le putem vedea cu ochiul liber sunt doar vârful icebergului. Partea cu adevărat înfricoșătoare? Pericolul microscopic. Acest val inițial de apă murdară transportă agenți patogeni super agresivi, cum ar fi ciumercile Phytophthora și Pythium, care practic devorează rădăcinile. Pe lângă asta pot aduce și bacterii de tip E. coli, un gând nu foarte plăcut, nu-i așa? Mergem mai departe la secțiunea a treia, greșeala apei stătute. Aici ajungem la miezul problemei, momentul în care apa, deja plină de acele impurități de pe acoperiș, se transformă într-un real pericol pur și simplu pentru că o depozităm greșit. Iar asta ilustrează genial formula dezastrului dintr-o grădină. Un recipient murdar lăsat în căldură plus trecerea timpului egal apă stătută. Gândiți-vă un pic, lăsăm un butoi cu impurități să fiarbă sub soarele arzător, săptămâni la rând. Rezultatul? O explozie de alge și bacterii, o apă care face o peliculă dubioasă la suprafață și, să fim sinceri, capătă un miros absolut respingător. Trebuie să spunem foarte clar, există momente când această apă stătută trebuie evitată cu orice preț. Niciodată, dar niciodată nu o folosiți pe răsadurile tinere sau pe butași. Gândiți-vă la ele ca la niște bebeluși. Sunt organisme extrem de fragile și nu au nicio șansă în fața bolilor. Dacă apa miroase greu sau are acea peliculă deasupra, va ataca imediat aceste plante vulnerabile, dar și pe cele adulte care deja trec printr-o perioadă de stres. Trecem la secțiunea a patra. Rădăcinile au nevoie de aer. Ca să înțelegem de ce apa stătută e atât de fatală, trebuie să ne mutăm privirea de la butoiul din curte și să ne uităm la viața ascunsă sub pământ.
Avem aici o idee care, sincer, rezumă perfect întreaga noastră analiză de azi. Rădăcinile nu sunt afectate pentru că apa este de ploaie, ci pentru că stau într-un substrat ud, fără aer. Aceasta e regula de aur. Rădăcinile nu sunt niște simple țevi de sub apa, sunt organisme vii care respiră, au nevoie disperată de oxigen. Când pământul se transformă într-o mlaștină lipsită de aer, ele efectiv se înneacă și nici nu mai contează cât de pură a fost ploaia inițial. Așadar, adevăratul inamic este combinația asta fatală. Udăm prea des cu apă care deja e stătută, o turnăm într-un pământ super compact și într-un ghiveci din care nu se poate scurge. Fără oxigen, rădăcinile se transformă într-o masă moale, solul prinde un miros de putregai, iar planta ne dă semnale disperate deasupra, frunzele se îngălbenesc și cad una câte una. Ajungem și la ultima parte, secțiunea a 5-a, reguli pentru o colectare corectă. Am tot vorbit despre pericole, dar stați liniștiți. Există soluții foarte simple și super eficiente. Haideți să vedem cum facem lucrurile ca la carte. Ca să colectăm apa în siguranță, trebuie doar să respectăm acești 3 pași esențiali. Regula numărul 1. Acel prim flux de pe acoperiș. Știți voi, apa plină de praf și mizerie trebuie lăsat să curgă pe lângă butoi. E absolut crucial. Apoi, pasul 2. Instalăm o sită ca să oprim resturile mari. Și 3. Acoperim recipientul cu un capac. Astfel blocăm soarele și oprim formarea acelei supe verzi de alge. Simplu, nu? Trecem la plantele de interior. Punctul absolut crucial aici este să ne asigurăm că pământul respiră. Folosim apă la temperatura camerei, udăm doar la bază, dar, atenție, cel mai important detaliu și chiar nu putem negocia aici, lăsăm apa în exces să se scurgă complet. Când apa se adună în farfuria ghiveciului, o golim de fiecare dată. Astfel, evităm stagnarea. Cel mai bun exemplu pentru acest echilibru delicat sunt orhideele. Aceste frumuseții tropicale au nevoie de o hidratare serioasă, da, dar imediat după aceea urmează o etapă critică de aerisire. Fără ca aerul să circule liber printre acele rădăcini groase, planta pur și simplu nu rezistă pe termen lung. Iar pentru grădină, regulile se adaptează un pic. Ideal este să udăm dimineața de vreme direct la baza plantelor. Evităm complet să udăm frunzele, pentru că frunzele ude atrag imediat bolile fungice ca un magnet. Și încă un detaliu de igienă peste care nu putem trece, orice recoltăm pentru a mânca, fie fructe sau legume, le spălăm mereu doar cu apă curată, de la robinet, ca să fim 100% în siguranță. Și uite așa ajungem la ultima întrebare la care chiar merită să reflectăm. Apa pe care o oferim plantelor este cu adevărat o sursă de viață sau se transformă într-o capcană sufocantă? Apa de ploaie este o resursă fantastică, dar secretul pentru a avea plante care explodează de vitalitate nu stă doar în calitatea apei, ci în crearea unui mediu unde rădăcinile pot să-și respire. Asta e ceea ce face diferența între o plantă care abia supraviețuiește și una care prosperă.